Uitați-vă cum sunt polițiștii ăștia în ploaie. Băi, prieteni, vă dau cuvântul meu de onoare. Nu se întâmplă absolut nimic aici. Mergeți acasă, oameni buni. De ce stați în ploaie? De ce vă ține această canalie în ploaie? Mergeți acasă, oameni buni. Nimeni nu a venit cu război aici. Mergeți acasă, fraților. Iar duminică veniți alături de noi în Piața Mare a Adunării Naționale. Fiți alături de frații și surorile voastre, de părinții voștri. Cum vă ține ei în ploaie aici, domnul? Băi, cretinule de Plahotniuc, de ce-ți bat joc de niște ofițeri, de niște oameni ai legii? Uitați-vă ce se întâmplă cu poliția noastră. În ce hal a ajuns? Cum, domnule, să stea pe ploaie? Cum așa? Iată, asta este Republica Moldova. Toate curțile. Iată așa, iată autobusul care se închide ușa. Iată, uitați-vă, asta este Republica Moldova. Uitați-vă ce se întâmplă, oameni buni. Păi dumneavoastră înțelegeți că animalul ăsta de Plahotniuc este în stare să ne omoare pe toți. Iată, uitați-vă, clădirea asta e plină cu polițiști, uitați-vă. Toată clădirea asta e plină cu polițiști, uitați-vă. Închideți ușa. Iată așa, uitați-vă, tot acolo e plin cu polițiști. Doamne ferie. Iată așa. Nu mai rase, nu te temi, omule, nu te temi, și te ascund. Iată așa. Asta cine cu mașina? Vedem numerele. Domnul ăsta, scrieți-mi în față la oameni care vă așteaptă. Stai liniștit, nu te dergăi tare. Liniștit, liniștit. Vezi dacă e deschis poarta, vezi dacă e deschis. E deschis. Vezi dacă e deschis, așa v-ați venit numele ajutor. E deschis poarta. Vezi că e deschis, așa v-ați venit. E deschis poarta. Repet. Așa, da. Eu repet, e deschis. Stai așa, uitați-vă. Oameni buni. Dar cum te numi? Cum te cheamă? Domnul polițist. Deci mai citește o dată legea privire la datele cu caracter personal. Mai citește o dată, că e important. Iacă așa, oameni buni, iacă asta e țara în care noi trăim. Nu în care noi vrem să trăim, dar în care noi trăim. Oameni în ploaie, protestând. Ce faceți, oameni buni? Mulțumesc foarte mult că nu v-ați speriat de ploaie. Țineți umbrela, mă ajută, cu Doamne ajută, cu ploaie.